Ce faceți? Eu sunt Daru și voi sunteți pe canalul meu. Astăzi o să ne jucăm un nou joc care e pentru prima oară când mă joc. Să vedem cum este. Play. Spart un perete. Da. Pua! Viteză! Nu glumă. Nu! Uai, ce bine. Dau cu bani? Haha, am scăpat de voi. Să luăm. Și dacă loveți pușcu. Wow, câți bani. Ce-i chestia asta? A arătat-o. Ce-i? Nu știu. Spring tape. Nu! Lasă-i. Mie până acum îmi place jocul ăsta. Dacă vă place și vouă până acum, dați un like. Nu! Na, nu-i voi. Încă o rachetă. Sau... Și că e cam greu jocul ăsta, e adevărat. Ce? Și din sus și din jos? Wow. Au. Da, Sam, ce? Și că îmi dă un robot. Mi-e plac mult jocurile astea cu jackpack-uri, cu ce era chestia aia? De ce? Mai dăm încă una, că avem inimi destule, ba! Spin tachis, sau cum? Dar de ce te mor? Cam greu jocul ăsta. Nu, n-ai voie. Haha. Ce e ăsta? Sam. Ce? What? Cât a robotul? Ce? Mi-e plac jocurile astea. Cred că am mai toată. De ce? N-am stat atent. Ce? Nu, ăsta. Care? Care vine primul? De ce? Mie-mi plac jocurile cu mașini, cu arme. Să scrieți în secțiunea de comentarii ce jocuri vreți să joc. Ultima noastră șansă. Ultima! Păi, din păcate, aici se încheie episodul. Eu am fost Darius, voi cei mai tari. Pa!